sună cu număr privat și îmi spune că tu m-ai înșelat. Nu-i adevărat. E o voce de femeie care îmi spune că m-ai înșelat pe bune, da. Nu te-am înșelat. Nu spui că sună cu număr privat cineva și spune că te înșel, dragostea mea. Dar dacă tu crezi că e adevărat, spune mie de ce te sună cu privat. Poate că te sună o prietenă bună care vrea să facă prin asta o glumă. Sau poate că e din familia ta. E bine că maică ta nu prea mă vrea. Ai încredere în mine că eu nu te înșel pe tine cu nimeni.